fotografiat, au filmat aceste fotografii, deci sunt imagini statice, iar filmul în partea a doua cuprinde filmări efective efectuate în Bucegi, în Ciucaș și la cetatea lui Negru Vodă, de la Cetățeni, care îi se mai spune Cetățuia, văd, așa, și cam atâta în film. Deci, domnul Trocol a avut amabilitatea, nemai având ce face cu aceste fotografii lăsate de Rousseau, pe de altă parte, el fiind supărat pe întâmplările survenite în urma realizării acestui film, adică faptul că filmul a fost, după 2 proiecții la cinematograful Scala, a fost interzis din dispoziția unui istoric de notorietate care a apreciat că așa ceva nu se poate admite în socialism de notorietate, care a apreciat că așa ceva nu se poate admite în socialism. Filmul a avut un succes remarcabil, a fost premiat la un festival în străinătate, iar ulterior a generat un al doilea film, făcut de data aceasta numai de români, fără Daniel Rousseau, în regia lui Octav Ioniță. Al doilea film a fost făcut pe 16 mm și eu am fost la el angajat ca și consilier tehnic. Noi am fost în Bucegi, respectiv la Sfinx, și am mai fost în Ciucaș. Așa cum știe toată lumea, statuia este fotografiată numai dintr-un anume unghi și acolo nu s-a conturat decât o anume statuie. Noi am încercat să arătăm și ce e în spatele ei, dar dumneavoastră aveți pentru noi o surpriză. Trebuie precizat că e vorba de cea mai importantă formație sculpturală din România, fără a fi cea mai frumoasă însă. Sfinxul din Bucegi reprezintă o formațiune de o complexitate extraordinară, în sensul că, în afară de profilul clasic, care privește direct spre omul, această situație fiind la rândul ei ceva deosebit, cine parcurge traseul Babele-Sfinx-Omul, știe că, mergând pe privirea Sfinxului, ajunge la omul. Pe partea exact opusă profilului clasic, adică privind-o direct de la cabana Babele, dintr-un punct alăturat nițel ei, se poate surprinde imaginea unui bătrân, un om matur, unui bărbat în plină forță, echipat cu o cască în cap, ale cărei trăsături sunt foarte clare din acel unghi și, bineînțeles, și dintr-o anumită oră. În cazul meu, care am depistat această situație, ora era dimineața, pe la 7-8 dimineața. Ocolind masivul, mai apar alte profile suprapuse.